Jucăm o sesiune no limit 10 și un turneu rebuy 0,55 cenți. Pentru mărimea potului nu este întotdeauna greșit să egalăm. 15 cenți pentru un pot undeva la 1 euro aproximativ, dar încercăm să jucăm pe mână formată. Damă juvă suntem în big blind. Damă 2, parcă. Ce punem până la final. Este de preferat a se juca doar 4 mese în faza inițială. Putem vedea și lua mai multe informații despre fiecare jucător de la masă. Underdog deschide 30 de cenți, este egalat. Noi suntem în small blind, avem popă 5 suited, nu egalăm. Click dreapta și find player. Vedem că jucătorul respectiv joacă la 2 mese. Încercăm să mai căutăm. HH are 5 mese, dar mărimea buy-in-urilor diferă. S-ar putea să fie recreațional. Avem mași în poziție de small blind, 2 limpări. Mărim la 0,50, preferabil undeva la 0,60, 0,55. Trombone ne egalează. Avem un flop uscat, putem spune. Dacă el are aer curat, nu ne poate plăti betul pentru valoare. În consecință, plusăm mai puțin de 50 de cenți. El într-adevăr nu are nimic. Și nu continuăm în... Cercăm să nu foldăm instant, ați văzut. Tendința mea era acolo. As 6. Suntem creativi. Deschidem 0,26 din cut-off. Juvă 3 foldăm. Trombone call 0,50. Joacă Omaha 4 euro 60 foldem. Prindem și sarul. Aici știu că este regular. Oricum regular la 0,10, un cuvânt destul de mare. Și ne face floating pe flop 0,45 în 0,54. Renunțăm la mână momentan. Aici cu peștele mărim potul, am prins a doua pereche, dar suntem atenți la ceilalți doi jucători rămași după noi. În cecul lui încercăm să luăm cât mai mulți bani de la el. Tragem 1,50, adică plusăm 1,50, destul de complicat. În schimb, 0,84 de cenți este tentat să ne plătească cu orice as. Nu are nimic și nu plătește. Probabil avea undeva o chintă gaură. Un gut shot. Calere 2,49, 25 de blinduri, underdog-ul de 0,52. Direct ne spune că este peștișor. Avem mese foarte, foarte frumoase. Gata, 4 pești în masă. Chiar și acesta, dacă are full stack, nu îi dau prea mult crezare. Haideți să facem pot aici mic cu peștișorul, să fim noi primii care vorbim. Suntem egalați instant. Flopul este 3 de același fel. Interesant, ne foldează fără prea multe probleme.
Din moment ce este pește, avem, nu știu despre Big Blind. Haideți să și egalăm. Jucăm în post loc cu el. Ați văzut că l-am verificat pe ONU Ronaldo mai devreme. Aici tragem bet pentru valoare. Și vedem că a mai venit și la cealaltă masă tot cu full stack. Așadar, atenție la el. Poate fi jucător regular. Turnerul ne completează un eventual draw de culoare. În consecință nu mai tragem de valoare 65-70%, dar acolo un 46%, 0,33 bet pentru protecție. Nu este niciodată greșit. Jucătorul foldează. Primim popin buton. Și peștele deschide 4x. Haideți să nu-l aruncăm din pot și devenim creativi. 1.02. Dacă avem un jucător regular, aici avem un... Dacă aveam un jucător regular, dădeam tribetul puțin mai măricel. Bun. Uitați aici, regularul ne face tribet 1.24. Lăsăm puțin timpul și vedem ce se întâmplă. Un race pentru a vedea unde suntem. Ca să nu ne complicăm, foldăm aici contra regular de as popă. General as popă, o mână pe care nu o joc eu foarte cu mare plăcere. Flop 5-5-6 cu 11 blinduri pre-flop. 5 are acolo, n-ar trebui să ne sperie foarte tare. Motiv pentru că dăm acel race în flop. Ghost. Este un regular foarte bun și agresiv. Uitați la câte mese joacă. În schimb are dezavantajul că nu este obligat să joace standard. Nu știu dacă se poate adapta, dar fiind foarte vechi, cunoaște această miză foarte bine și o bate fără probleme. ONU Ronaldo face primul tribet contra deschiderii sale de 4 blinduri din Under the Gun și foldează fără prea multe discuții. Avem un limp Under the Gun, un click race din Under the Gun plus 1. Haideți să deschidem aici 0.30, avem as 40. Putem să renunțăm la mână, nu știm ce o să facă foarte des Atlas aici. Din moment ce egalează, vedeam destul de ok flopul. Am dat raise pe flop, continuăm cu c-bet, am prins pătrarul, suntem egalați. Turnerul nu este un tocmai în regulă pentru noi. Primim 0.60 bet pentru valoare. Lăsăm un timp de gândire și o să foldăm. Evităm foldul instant. La această masă doar Totore este peștele, consider. Nu ai. O să încercăm. Bun, o să încercăm sau nu încercăm. Avem Under the Gun. Limp. Plecăm de la premisa că o să primim foarte des coluri de la Gaka Foco. Aici nu dorim la Marcosos, nu vrem re-race. În schimb, uitați, în cele din urmă avem odds-uri bune la set. 0.40, 0.50. Bun. Aici greșim pentru că nu am plusat și pe Turner și foarte des pierdem potul, doar că de această dată. Mai departe nu mai mergem cu Noari. 2 și 10 în pot de 1.90. 4 jucători în flop. Din moment ce suntem egalați, popă, damă pe acest draw culoare
ne obligă să dăm un raise pentru valoare. Primim call-ul. Optarul de multe ori pentru noi este blank. Suntem îndreptățiți a continua cu un bet pentru valoare și gândim cum să facem destul de corect. 1.32 este raise-ul potrivit. Primim call instant. Bun, acum dacă într-adevăr are culoarea ratată, nu prea putem fi plătiți, dar am putea primi de la el un raise bluff uneori și egal. Acesta este principiul după care am mers. E lucru care se și întâmplă. Această mutare este uneori profitabilă, alteori mai puțin profitabilă, dar gândim în următorul fel. Am putea cu raise-ul pentru valoare sau un raise 50% din flop, din pot pe Turner să luăm valoare de la damă 10, damă juvă. Acestea sunt mâinile pe care ar putea plăti și pe care le-am bate. Aici avem Quintenați, plusăm pentru valoare, sunt foarte multe draw-uri, el fiind pește o să încerce și o să joace într-un mod aiurea. În momentul în care plusează acolo 1.80, suntem obligați să împingem All-in. Are și el două perechi destul de nu foarte ok pentru el. Adică nu ne-am dorit să fim în situația lui. Să fim și puțin umoristici, dacă există termenul ăsta. Credeam că și-a readus încă 10 euro, dar nu. Ne-a venit un regular. Regular din nou, pentru această miză e un termen mare. N-am prea povestit mare lucru despre turneul 0.50, intrarea este 50 de cenți, cred că ne este deschis un alt turneu de 150. Ecranul nu suportă 6 mese, în consecință o să renunțăm la una dintre mese. Și acea masă o să fie, cred chiar aceasta, avem acolo panzetone regular. Unul dintre pești își pierde stake-ul 5 euro contra un alt pește. Haideți că imediat vedem. Da, aceasta este masa care o să renunțăm. Avem 3 euro profit la ea. Nu e egală în spate aici, da. În 3 bet nu mai mergem cu șosare. Bun. Dacă acum 20 de minute când am intrat aveam chiar 4 pești la masă, observăm că este ora 13:31, în plin amiază, regularii în general ruși își intră în program și o să fie greu, jocul un pic mai greu. Așadar avem regular Peter Kilo Ghost, regular Panzetone, regular Cheng Mia, regular Onu Ronaldo, regular. Suntem 5. Și eu peștele, ca să glumim, nu avem ce căuta la masă. Teoria ar spune să încercăm a căuta o masă mai facilă și unde putem face bani. Și aici putem face fără problemă, dar încă nu este momentul să facem noi exhibiții. Bun, am intrat cu 10, avem 20 de euro, închidem masa foarte simplu. Între timp ați văzut că ne-a început un turneu 150 de euro, 2,2 euro intrarea. Jucăm doar cu buy-in și eventual adun. Pentru moment, mai târziu vedem. Bun. Consecință. Căutăm o altă masă. 62%. Acțiune preflop. Peter Kilo Zoro. Aici avem
un pește destul de mare, nu știu dacă mai prindem loc. Ceang Mia Panzetone Peter Kilogos, dar regulari. Ascura, Ghost, Bulldog, Bomber, Onu, Cinghi. Avem 3 peștișori, dar cu stecuri destul de mici. Jesse, Marcos, Lupeto, Panzetone. Jesse s-ar putea să fie peștișor. Nu evităm. Este o masă de la care tocmai am plecat. Am crezut-o nepotrivită, dar la acest moment a rămas una dintre cele mai potrivite. Ca sfat, în intervalul 12-1-30 este foarte profitabil să jucăm pe rețeaua ENET. Observați că în mai puțin de 20 de minute mesele au fost umplute de jucători care cunosc limita cât de cât. Ok. Am înregistrat 16 minute. Haideți mai stăm, mai discutăm puțin, să ajungem undeva la 20 de minute. Bun, avem Popo 2. Majoritatea dintre noi sunt tentați să joace cărțile suite foarte des. O să înțelegem mai târziu că nu este foarte profitabil. Ce spun despre cash și ce fac la turneu. Mă autocontrazic. Dar este cu totul și cu totul altceva. La un turneu, în fază inițială, conectorii sunt indicați a se juca, spre deosebire de cash. Conectori suited. Haideți să facem aici un blocking bet, în speranța că o să vedem turnerul nu foarte scump. Dacă am cecuit cineva cu dam acolo, foarte des o să puseze destul de mult. Avem chinta în două capete, undeva la șanse de câștig 30%, dar nu este corect să plătim și renunțăm. Să facem diferența între două cărți suited și două conectate și de aceeași culoare. Suited connectors. Avem acolo under the gun 4 blinduri și după aceea aici dăm un 3-bet bluff cu 8-6 de treplă contra regularului. Vedem cum se adaptează, cât de agresiv este. Foldează fără prea multe gânduri. În consecință este un regular nici el. Știm că avea 25 de euro la masă, cred că încercase non-limit. 25, dar se pare că a renunțat sau și-a pierdut banii, nu? Primim 3 bete la pește short stack. Rămas 3, el are undeva la 30 ceva de blinduri. Suntem tentați să mergem cu el, dar este foarte greșit cu As-3. Adică nu neapărat greșit, cât nu profitabil în timp această mutare. Under the gun 2 nu are. Ne uităm puțin la numărul de blinduri. Avem 2000 împărțit la 60, undeva la peste 30-35 de blinduri. Este ok să deschidem 2x, 2 blinduri, în speranța a prinde un set. În cazul în care primim 3 bet sau all-in, suntem obligați să foldăm. Acolo
Știți, dacă vă aduceți aminte, mâna cu draw-ul ratat de culoare 10-2 treflă, unde cecuim river-ul în speranța că o să pluseze, uneori se și împinge o limb bluff, dacă nu mă înșel plusează 4,5 euro, foarte des, adică în multe situații, sau haideți să încercăm a aproxima. Cred că în 25% din cazuri, până pe river sau prin a doua pereche, situații în care deja suntem în spate și suntem obligați să plătim, adică acesta este jocul corect. Popii șovăm, foarte corect. Vedem că plecăm destul de în față contra Popojan, el ne dă un gol total eronat. Plusăm pentru valoare cu topper și kicker as. Peștișorul foldează, avem regularul, ne mai este deschis încă o masă la care vom renunța. Am spus că jucăm doar 4 mese. Aici o 4. Revenim la draw-ul culoare cu 10-2 treflă ratat. Deci, dacă peștele a culoare set 2 perechi, noi oricum suntem în spate. Poate juca pasiv în speranța de a lua cât mai mulți bani de la noi. În momentul în care el are acel draw ratat, adică dacă ați observat a 5-a pereche 2 ară, total anapoda, nu știu dacă, adică nu-l văd în stare să ne plătească și al treilea bet de pe river. Luând acestea în calcul și range-ul lui de damă 10, damă jubă, unde este tentat sau aproape obligat, ai 5 arii, iar putem face 3 bet și nu este deloc greșit, dar jucăm și o mână pentru set în această formă. E mult mai bine că suntem plătiți de Atlas aici, nu prindem seturi, nu ne mai complicăm mai departe. Așadar, dacă îl știm capabil să pluseze acolo atât de mult acel long bet pentru a ne face să renunțăm la mână, uneori și nu destul de rar, este tentat la acel pot să se șoveze, să intre all-in, jucăm la fel, plătim fără niciun fel de problemă, adică și long bet acel 4,50 și all-in-ul undeva la 8 euro. Optarul aici nu complică prea mult mâna. Sau poate, da? Rămâne de văzut. În schimb, plusăm. Și se foldează de toată lumea. Așadar, două perechi sau setare în 25% din cazuri. În 50 spre 60% din cazuri are acel draw ratat. Și în restul, damă și un kicker mai slab decât noi. Din nou, o altă masă, renunțăm la ea. Am fost înscriși pe lista de așteptare la mai multe. Acolo popă, jubă, o să fim sit-out. Regularul ne dă 3-bet și facem poturi cât mai mărice. El doar egalează. Acolo doar 9 are pe acest flop. Ne bat. Nu-l văd în stare să ne dea acolo cu 3 ari. Și renunțăm la această sesiune în acest moment. Văd că are și o eroare softul. Mi-a făcut plăcere, vă doresc o zi frumoasă.